Uneori alegi un loc pentru peisaj și pentru mare, alteori rămâi în acele locuri pentru atmosfera pe care o găsești acolo și oamenii pe care îi întâlnești. În sudul Sitoniei am pornit spre o plajă despre care știam foarte puțin. Peste doar câteva zile aveam să înțelegem de ce atât de mulți oameni continuă să revină aici vară după vară. Cheers! Camping sălbatic, Sitonia în Grecia, localitatea Calamiți. Una dintre cele mai frumoase plaje, liniștite. După câteva zile petrecute pe plaja sălbatică de lângă Porto Caras, aveam impresia că am găsit deja locul nostru preferat din Sitonia. Totuși, după câteva zile în același loc, curiozitatea ne-a făcut să dorim să explorăm și să descoperim și alte locuri. Așa am pornit într-o drumeție spre altă plajă sălbatică. Și acolo aveam să găsim un loc în care eram doar noi și natura. Țin cam multe gunoaie, asta nu e vina naturii. Bun venit pe încă o plajă sălbatică. Cheers! Doi kilometri și un pic de hiking și am ajuns pe plaja de lângă Porto Copu, sălbatică. Foarte multă liniște, apa foarte caldă. Facem o mică pauză de o oră și ne relaxăm. E și păcat să porți costum de baie pe o plajă ca asta. Ce facem aici? Aquatic. Ne bălățim, exerciții pentru întărirea mușchilor fesieri. A fost greu? Traseul până aici. Nu, doar că a fost foarte cald. Mi-a bătut soarele în cap când am avut pălăriuțe la mine. Senzația de a face baie în mare fără niciun fel de costum de textil pe tine e incredibilă. Trebuie măcar o dată în viață să încercați. Nu spun, nu-i pentru toată lumea, dar odată ce ai încercat, să ne spuneți în comentarii dacă preferați cu sau fără.
După câteva zile petrecute în vestul Sitoniei, am pornit spre sudul peninsulei. Drumul șerpuia printre dealuri și plantații de măslini, iar în depărtare ni se arăta din când în când muntele Athos. Muntele Athos, acolo în depărtare. Muntele Sfânt al Ortodoxiei. Ce-i particular despre muntele ăsta, știi? Accesul femeilor este interzis. Ultimii kilometri nu se făceau cu mașina. Am parcat la marginea satului să evităm ambuteajele. Apoi ne-am luat rucsacurile, ghirosul la pachet și am pornit pe jos. Laura ne-a ales cel mai frumos loc de picnic. Uite aici, pe stânga asta. Prânzul acela, cu marea în față și fără niciun plan pentru restul zilei, avea să fie începutul uneia dintre cele mai frumoase amintiri din vacanță. Nu e plaja de nudiști de la 2 mai, e plaja de nudiști a grecilor din Calamiții. N-am auzit ce ai zis. Și grecii stau cu cortul pe malul mării. Orice plajă pe care o găsiți pe Google cu Secret sau Paradise Beach sau Secret Beach, în general puteți să vă așteptați că e plajă de nudiști. Prima impresie a fost că descoperiserăm încă o plajă frumoasă, dar după câteva minute am înțeles că locul acesta avea ceva diferit. Nu era doar liniștea și calmul mării, nu era doar o plajă. Era felul în care oamenii trăiau locul acela. Era un loc în care fiecare părea că știe exact de ce revenea acolo. Unii veneau aici pentru câteva ore, alții reveneau în fiecare vară și, încet, aveam să aflăm de ce.
plaja de nudiști de la Calamiții. Una dintre Cele mai frumoase plaje, liniștite, apă curată, plină cu pești. peștișori, nisip nu foarte fin, să rămână blocat în anumite locuri. Perfect, așa mai jos, liniște, fără muzică, fără manele. Lume puțină. E ca un acvariu, plină cu pești. Voi cum vă place? Ne așteptam să găsim un loc liniștit. Am găsit, în schimb, oameni care împărțeau aproape tot. O bere rece, un stand-up paddle, un sfat, o poveste și, poate cel mai valoros lucru dintre toate, timpul lor. În doar câteva zile nu ne mai simțeam niște turiști veniți în trecere.
Într-o după-amiază am cunoscut un cuplu din Timișoara. Am stat de vorbă, am râs împreună și, la un moment dat, ne-au făcut o propunere care m-a scos imediat din zona mea de confort. Pentru prima dată urma să fac un traseu de drumeție complet fără haine. Până atunci nu mai făcusem niciodată așa ceva. La început am avut ceva emoții. După câteva minute am uitat complet că eram fără haine. Uneori limitele există doar până în clipa în care alegi să le treci. În ultima parte a vacanței din Sitonia am înțeles ceva. Comunitatea aceea nu exista doar pentru plaja cu corturi. Exista și atunci când lucrurile nu mergeau cum îți doreai. Într-o după-amiază, o furtună puternică a inundat campingul în care stăteam. Fără să stea pe gânduri, oamenii au început să se ajute unii pe alții, iar noi am pus mâna pe lopată alături de ei. La început credeam că ne vom aminti plajele. Astăzi ne amintim oamenii și experiențele. Și poate tocmai de aceea continuăm să revenim în Grecia. Nu pentru că știm fiecare drum, ci pentru că unele locuri reușesc să te facă să te simți binevenit. Și poate pentru că în acele câteva zile, posibil, am aparținut și noi acelui loc.